Hai. Grazie, grazie. Aici. Da, asta cum cobor. Îmi dă Titanic vibe. Ne vedem când putem răi. Uite aici. Hai. Hai, sări. Ce tare. Oh my gosh. Ia uite. Suntem în lift. Slay. Sau un picior. Nu mai cât. Hai, pune. Ia uite. Wow. Mi-e frică. Ia uite, tati, ce diamante aici. What the fuck? Wow. Tobogano! Oh my freaking gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Am ajuns deja la Da. Da? Ce număr? Ce camera? Dar nu. 12? Hai să mâncăm, tati. Păi nu mai fi să vedem camera ta? Pe a zis că nu-i gata, tati. Ne vedem când Da. Ia uite. Wow. Mă. m-am de aici. Wow. Mamă, ce e aici? Cum e? Ok. Îți place? Aici e piscina și la diferență. Wow. Hai să găsim o masă să stăm. Hai să găsim și noi o masă. Ce bine asta. Hai, stați aici. Și o mai luați și pe asta dacă pleacă. Ia.